să dau la putere maximă și hai să vedem. Timp de un minut trebuie să bată în ea. Picioarele drepte și când mă aplec. Salutare și bine v-am regăsit la partea numărul 39 din Testez Life Hack-uri. Bro, sunteți ok? Ok. Salutare și bine v-am regăsit la partea numărul 39 din Testez Life Hack-uri supernaturale de pe TikTok. Ei bine, am făcut o serie întreagă despre aceste fenomene supranaturale, creepy și așa mai departe, așa că un mare like și bineînțeles, distribuiți mai departe și abonați-vă și activați neapărat clopoțelul ca să fiți primii. Astăzi vom face diferite life hack-uri pe care le poți face cu propriul tău corp, ceea ce mi se pare destul de folositoare. Hai să trecem la primul life hack supernatural. Primul life hack supernatural, ei bine, pentru asta v-am lăsat un link secret în descriere, pentru că vreau să vedeți acolo ce nebunie am făcut. Așa că dacă ești curios să vezi exact ce se întâmplă în link-ul respectiv, du-te acolo, vizionează și bineînțeles, dacă îți place, poți să te și abonezi, pentru că vor apărea niște chestii mult mai tari. Așa că link-ul secret este în descriere. Dar să nu mai ziceți la nimeni, pentru că este supernatural. Ok, lăsând gluma la o parte, hai să trecem la primul life hack supernatural. Primul life hack pe care îl poți face cu propriul tău corp este că dacă, de exemplu, tu nu ești atât de flexibil, de mobil cu spatele și vrei să te apleci să iei ceva de jos și nu ajungi, am văzut că poți să faci chestia asta din aceeași poziție, cu picioarele drepte, dacă te învârți de două ori. Ceea ce mi se pare destul de interesant. Hai să vedem dacă este adevărat sau fals. Așa că dacă, de exemplu, am scăpat telefonul pe jos și vă doare pur și simplu spatele sau nu sunteți atât de flexibili, picioarele o să trebuiască să le ținem drepte, ne aplecăm și atâta este maximul pe care pot eu să-l iau, așa că nu pot mai mult de atâta, pentru că mă doare spatele. Așa că o să trebuiască să ne rotim de două ori. Una, două. Picioarele drepte și când mă aplec, îl iau. Ceea ce mi se pare foarte tare, pentru că într-adevăr funcționează. Așa că dacă nu sunteți atât de flexibil la spate, încercați să faceți, vedeți că într-adevăr funcționează. Foarte tare! Hai să trecem la următorul life hack. Încă un life hack pe care foarte mulți dintre voi îl știți, este că poți să-ți micșorezi mâna. Da, știu, sună foarte imposibil, dar într-adevăr este o putere super naturală. Și dacă stai, de exemplu, față în față cu un perete și întinzi mâna și atingi peretele cu mâna respectivă cu palma, iar apoi o lași mâna în jos și te scarpi în cot, din aceeași poziție, când întinzi mâna, ei bine, nu mai ajungi pentru că mâna ta s-a micșorat. Hai să vedem dacă este adevărat sau fals. Așa că ne ducem la un perete și o să trebuiască să punem mâna în perete. Suntem drepți și în momentul în care lăsăm mâna jos și ne scărpinăm în cot, nu o să mai ajungem. Hai să vedem dacă funcționează. Ok? Bum. O las în jos, mă scarpin în cot, vorba aia, și când o întind, nu mai ajung. Mai am o grămadă de spațiu în față. O să mai încerc încă o dată, să vedem. Ok, deci mâna este complet lipită de perete. O las în jos, mă scarpin în cot. La mama. Și când mă duc, încă nu ating. Ia uitați. Ok. Deci, într-adevăr, acest live funcționează. Nu știu cât de supernatural poate să fie, dar poți să faci un fel de magie cu prietenii tăi și să le spui, hei, hai să-ți arăt ceva supernatural și să vezi că mă micșorez. Și după aceea, cu siguranță, o să se sperie prietenii tăi. Farsă. Super tare! Hai să trecem la următorul live. Un lucru foarte tare pe care chiar nu îl știam este că poți să-ți mărești pupilele, adică pupila asta din ochi. Știți că în momentul în care stați într-o cameră întunecată sau vă uitați la ceva negru, pupila se mărește, astfel încât vizibilitatea ta să fie mai bună. Dar știați că poți să-ți mărești pupila fără să te uiți la ceva negru, fără să fii undeva într-o cameră întunecată, doar gândindu-te că ești într-o cameră întunecată. Practic, ai puteri supernaturale cu mintea. Așa că o să testăm dacă într-adevăr se mărește pupila doar gândindu-ne la ceva negru. Și pe lângă chestia asta, se mai mărește pupila ochiului și dacă te uiți la ceva ce îți place. Hai să vedem dacă este adevărat sau fals și dacă avem puteri supernaturale. Ok, ca să meargă life hack-ul ăsta cu pupila, o să trebuiască să mă apropii și trebuie să fiți atenți în ochiul meu, să vedeți dacă pupila din mijloc, acel punct negru, se mărește. O să încerc să mă gândesc la ceva negru, dar pe lângă asta o să trebuiască să închid lampa video ca să nu mai îmi bată în ochi. Așa că încercați să vă uitați să vedeți dacă într-adevăr se mărește. Ok, am focalizat puțin, nu știu dacă se vede prea bine. Nu prea se vede, dar o să mai încerc acum. Ok, hai să încerc să aprind totuși. Hai că acum se vede. Ok, se vede pupila neagră. Hai să mă gândesc la ceva negru.
Știu că e ciudat, dar încerc. Pentru că mă gândesc că sunt într-o cameră întunecată. Ok, nu știu dacă a funcționat, o să mă uit și eu pe video. Iar acum o să trebuiască să încercăm să ne uităm la ceva ce ne place, orice, care să fie atractiv și să vedem dacă se mărește pupila. Hai să vedem. Așa că am stat și m-am gândit la ce aș putea eu să mă uit și să fie atractiv. Și bineînțeles, cine nu adoră pizza? Mai exact am găsit o poză pe internet cu multă brânză și care se întinde foarte delicios. Și hai să vedem dacă mă uit îngrozitor de mult la poza asta, mi se mărește pupila. Ok, eu mi-am pus poza în față, voi nu o să o vedeți, pentru că vreau să fiți atenți la pupila mea, să vedeți dacă într-adevăr se mărește. Ok. Ok, cred că atât. Am încercat să mă uit fix la poză, încă este poza aici, și scrieți voi în comentarii dacă acest life hack a funcționat sau nu. Așa că puteți să încercați și voi și să întrebați pe cineva care vede mai bine fix față în față, pentru că pe cameră nu prea se vede atât de bine. Tocmai de-aia încercați voi, pentru că la mine s-ar putea să nu funcționeze atât de bine în funcție de cum bate lumina din toate părțile. Așa că încercați și scrieți-mi în comentarii să văd și eu dacă a funcționat la voi sau nu. Și să vedem dacă avem puteri supernaturale. Următorul life hack, într-adevăr, este foarte folositor și puteți să-l încercați, pentru că o să aveți nevoie doar de o lingură. Și din câte am văzut, cu lingura respectivă poți să îți freci lingura de limbă, iar apoi o să trebuiască să o punem într-o pungă și punga respectivă cu lingura o să trebuiască să o lăsăm timp de un minut într-o lumină, să bată lumina în ea. Și după un minut o să vedem pe lingura respectivă dacă avem probleme de sănătate sau dacă suntem sănătoși, ceea ce mi se pare foarte tare. Dar ca să înțelegeți chestia asta, haideți să încercăm și să vă explic ce se întâmplă mai exact și cum îți dai seama dacă ești sănătos sau ai anumite probleme de sănătate. Hai să vedem. Așa că avem nevoie de o lingură, este o lingură normală, și cu partea aceasta, unde este mai așa mai curbată, o să trebuiască să ne frecăm de limbă. Hai să vedem. Ok. Hai să încercăm și cu partea asta, că poate nu merge pe partea asta și să vedem. Iar apoi o să trebuiască băgată într-o pungă, apoi, bineînțeles, lingura trebuie spălată înainte. Ok. O băgăm într-o pungă. Perfect. Și o să o punem la lumină. Ok, o sigilăm puțin. Perfect. Iar eu, ca să o las la lumină, o să las exact lampa video. Iar eu o să las lampa aceasta să bată fix în ea timp de un minut. O să dau la putere maximă și hai să vedem. Timp de un minut trebuie să bată în ea. Ne revedem peste un minut. Perfect, a trecut exact un minut, chiar două am lăsat-o și pe o parte și pe cealaltă și o să trebuiască să vedem diferite pete sau mirosuri pe lingură. În funcție de petele sau mirosurile pe care tu le simți de pe lingura respectivă, ei bine, acela va fi rezultatul că tu ai ceva sau nu ai ceva. Prima oară o să vreau să miros și să vedem ce este pe ea. Ei bine, pe lingură absolut deloc, nicio pată. Hai să vedem și pe partea aceasta. Ok, văd că sunt niște pete albe. Ok, după cum vedeți, sunt niște pete albe fix în vârf, acolo, iar pe partea asta nu este nimic. Da, deci doar aici niște pete albe, vedeți că sunt în vârf. Iar acum hai să vedem ce înseamnă. Pe lângă asta trebuie să o și miros. Un miros foarte ciudat. Ok, este un miros destul de înțepător, nu știu cum să vă explic, dar într-adevăr este un miros mai ciudățel. Acum trebuie neapărat să fiți atenți pentru că o să vă explic exact pas cu pas ce înseamnă fiecare pată și ce înseamnă fiecare miros. Fiți atenți la asta. Le-am notat aici ca să nu le uit, pentru că nu vreau să ratez vreo ceva. Dacă nu ai nicio pată sau niciun miros, înseamnă că ești perfect sănătos. Asta este 1. 2. Dacă ai un miros ascuțit, ai probleme cu plămânii sau stomacul. De exemplu, eu am avut un miros mai țipător, gen ascuțit, deci înseamnă că am probleme cu stomacul și într-adevăr chiar am niște mici probleme cu stomacul. Nu știu, mă duc la baie foarte des sau ceva de genul acesta. Hai să vedem următoarea, numărul 3. Dacă ai un miros dulce pe lingură, ești diabetic. 4. Dacă ai un miros de amoniac, înseamnă că ai probleme cu rinichii. 5. Dacă sunt pete albe sau galbene, este tiroida de vină. Am văzut că sunt niște mici pete albe, dar vă zic, nu știu dacă este adevărat sau fals.
Așa că următoarea, dacă sunt pete MOV pe lingură, înseamnă că sunt diferite probleme cu circulația sângelui, cu bronșita și colesterolul este crescut. Dacă sunt pete albe, încă o chestie, este o infecție respiratorie. La fel, tot așa, pete albe, aici nu știu cum să zic. Și ultima, dacă sunt pete portocalii, înseamnă că sunt probleme cu rinichii. Na, nu știu dacă este adevărat sau fals, dar într-adevăr eu chiar am mici probleme cu stomacul. Nu știu, o să mă mai interesez și eu să văd dacă este adevărat sau fals. Așa că vă reamintesc, nu uitați, linkul secret este în descriere, dacă aveți tupeu o să intrați. Și bineînțeles, nu uitați un follow și pe Instagram, Florentin Hriscu, aveți totul în descriere. Și bineînțeles, abonați-vă, activați neapărat clopoțelul ca să fiți mereu primii. Și eu vă mulțumesc tare mult pentru susținere. Vreau să vă zic că voi cei mai tare, cei mai tare, tot cei mai tare trupă. Și noi ne vedem data viitoare cu pace și iubire. Salutare!